mei și cei care nu au vrut să încep și eu ceva. Nu-mi pasă de voi, deci eu fac doar... Da, chiar dacă n-au fost multe comentarii care au vrut, nu-mi pasă eu să fac. Și scrieți-mi în comentarii cu ce vreți să fac, cu Destroy Impress, cu Romania, nu știu care joc acum, sau Bruhevul, sau 1919 The Forest. Cam astea aveți de ales, puteți mai multe. Și videoul ăsta normal e scurt pentru că nu știu cu ce să fac mai mult. O să fac și de toate, nu doar cu unul, dar o să fac pe rând și vreau să spuneți voi în comentarii cu ce vreți să facem. Pa!